Bun găsit frumoși mei berbeci, dragii mei, astăzi facem etalarea generală pentru luna mai. Să vedem care este aspectul general al lunii mai pentru voi și care va fi energia voastră în această lună. Începem, nu mai pierdem timpul. După cum știți, această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Hai să vedem. Aspectul general al lunii mai pentru voi, a sărit o carte și avem independență. Nici nu avem ce să explicăm pentru berbec ce înseamnă independență, da? Berbecul este semnul cel mai independent și cel mai individualist dintre toate semnele zodiacale. La capătul cărților avem decizie. E momentul cumva în luna mai nu neapărat să decizi, ci să te pui de acord. Să te pui de acord cu tine în ceea ce privește această stare de independență. Nu vorbim neapărat de o independență financiară, poate fi independență de tot felul. Poate unii dintre voi, nu știu, vreți să vă mutați singuri, habar n-am, sunteți mai tineri, stați cu părinții încă și acum, nu știu, în luna mai e momentul să decizi dacă vrei să trăiești separat de părinți, da? Sau alții dintre voi vreți să vă recuperați independența, poate, nu știu, trăiți într-o relație complicată și e momentul să te pui de acord odată cu tine dacă nu e mai bine, poate, să ieși din acea relație, da? Dacă este o relație toxică sau problematică. Este vorba despre, în luna mai este vorba despre a te recupera pe tine însuți, de a-ți recupera individualitatea, independența, fie ea inclusiv financiară. Hai să vorbim și despre independență financiară. De ce nu? Ai tot căutat maniera în care să fii independent din punct de vedere financiar, să fii pe picioarele tale, să-ți faci o afacere sau, nu știu, ai un proiect. Luna mai este o lună bună în care tu să te așezi cumva cu tine și să zici, ok, acum, într-un fel sau altul, trebuie să aleg drumul prin care vreau să devin o persoană independentă financiar. Da? Hai să vedem, să clarificăm acest mesaj. Luna mai este luna Taurului și Taurul ne vorbește despre finanțe, Taurul ne vorbește despre stabilitate, da? Fiecare dintre noi, chiar dacă aici vorbim despre berbeci, însă de câte ori soarele tranzitează într-o anumită zodie, indiferent că noi suntem berbeci, ne vom simți diferiți, da? Pentru că soarele este în luna mai într-un semn zodiacal de construcție, de fertilitate, așadar e un bun moment, aș spune. Avem 3 de cupe ca clarificare în principiu. Hai să mai vedem încă o carte sau două ce vrea să cadă. Cavaler de pâte. Și hai să mai scoatem una, așa, ca informație extra. 8 de spade. Ok. La capătul cărților avem 6 de monede. Din nou vorbim despre o cântăreală, nu neapărat o alegere, ci o cântăreală. Dacă luna mai pentru berbeci vorbește despre acea independență, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, ceea ce implică drumul către independență este îndrăzneala să depășești un blocaj. Îndrăzneală spun din cauza acestui cavaler de bâte. Prima carte care a ieșit este Triul de cupe, care ne vorbește despre optimism. Dacă tu ești optimist și încrezător în forțele tale, însă ai stat foarte multă perioadă de timp blocat, ai avut un blocaj mental, să spunem așa, te-ai conformat într-un fel sau altul cu o situație, cu o presiune, cu o limită, te-ai simțit limitat, n-ai putut să ieși nu ai găsit soluții la problemele cu care te-ai confruntat în ultima perioadă, ai stat așa cumva de voie, de nevoie, ai stat într-o situație în care te-ai simțit legat la mâini, la picioare, la ochi, peste tot, da. Însă, drumul către independență sau către eliberare, dacă vrei, din această situație care te-a constrâns, este optimismul și îndrăznerea și încrederea totală în tine. Dacă tu trebuie să alegi sau să decizi
care este drumul către eliberare sau către independență, independență personală sau independență financiară sau independență, habar n-am, zi tu cum vrei, ce tip de independență cauți, că nu am de unde să știu eu. Drumul către această independență este, în primul și în primul rând, aș spune, cum a fost prima carte, optimismul. Al doilea este curajul de a ieși, îmi vine să spun, cu capul sus, cumva, din acel loc, din acel blocaj, din acele frici, de ce nu? Din acel conformism sau zonă de impotență în care te-ai regăsit în ultima perioadă. Na. Ai nevoie de curaj, curajul îți este caracteristic, însă, bineînțeles, trebuie să te pui de acord să fie o amestecătură între, ok, intuiția, e ok să o ascultăm, dar nu ne putem ghida doar după intuiția noastră. Mintea noastră, da, are un rol foarte important în a ști să luăm decizia corectă. Așadar, fuziunea între intuiție și minte este una foarte una care va aduce foarte mari beneficii, aș spune, în a putea ajunge la această eliberare, această independență. Interesant. Hai să vedem energia ta. Energia berbecului în luna mai. Au căzut foarte multe cărți, nu vom lua decât una sau două cel mult. Energia berbecului în luna mai. Te văd un pic agitat. Nu mă lasă cărțile să le amestec. Ok. Regina de cupe. Energia ta este una, atenție, mie vine să spun de slăbiciune, pentru că regina de cupe nu este cea mai puternică emoțional dintre regine. Este dimpotrivă cea mai influențabilă emoțional. Energia ta este una de împăciuire, îmi vine să zic, cumva de... Pentru unii dintre voi, dacă ați reușit să vă maturizați din punct de vedere emoțional și să fiți pe picioarele voastre și să ziceți, ok, eu știu, acum știu cine sunt, știu ce îmi doresc de la viața asta, nu vreau să mai stau în situații constrânse sau de constrângere sau în relații de genul ăsta, vreau să mă eliberez, atunci energia reginei de cupe este una bună, pentru că atunci când ajungem să ne maturizăm emoțional, ne ascultăm foarte bine pe noi înșine și atunci nu mai dăm greș. Și dacă dăm greș, ne asumăm, da? Cam asta este ideea. Însă, regina de cupe vine întotdeauna cu o sensibilitate și cu o slăbiciune emoțională. Așadar, simt mult mai mult un soi de slăbiciune emoțională în ceea ce privește, hai să spunem, energia ta. Nu ești în energia proprie, ești într-o altă energie, ești mai emoțional, mai sensibil și mai, îmi vine să spun, pe alocuri, pentru unii dintre voi, mai propenși, nu știu dacă e corect în românește, să fiți influențați sau influențabili. Hai să vedem cu ce vine regina de cupe. 10 de monede. Wow! 10 de cupe și turnul foarte tare. Pentru unii dintre voi este vorba despre ruptura unei relații sau o relație cu cineva din familia voastră. Energia ta este una de sensibilitate, de empatie față de acest membru al familiei tale, fie, nu contează, că e un părinte, un frate, un văr, un habar n-am, alt neam cu care știi tu că ai aici o răfuială, da? Este între energia lunii care ne spune că
care ne vorbește despre independență sau eliberare. Poate fi vorba despre eliberarea emoțională de cineva din familia ta care probabil acum vei vedea, nu mai vei vedea anumite lucruri la acea persoană. Poate fi o răbufnire, poate fi un atac, de ce nu? Pentru că ceva va fi surprinzător pentru tine sau, mă rog, neașteptat, să-i spunem așa. Ceva se va întâmpla între tine și un membru al familiei tale, fie cine o fi, nu contează, partener de viață, părinte, cum am zis, copil, nu știu, văr, frate, habar n-am. Aici, ceva neașteptat, un comportament poate fi neașteptat, o discuție neașteptată care va duce la, într-un fel sau altul, ruptura între tine și acel cineva. Pe tine te poate prinde, hai să spunem, destul de sensibil din punct de vedere emoțional. Nu știu dacă este vorba despre o suferință, nu te văd suferind, te văd eliberându-te, ca și cum acum poți să respiri ușurat. Pentru că exista poate dependență emoțională sau o legătură profundă emoțională cu cineva din familia ta, dar acum e despre independență emoțională. Te eliberezi de dependența emoțională de cineva din familie. Pentru unii dintre voi poate fi o ruptură a unei relații, da. Da. Ieși dintr-un cerc vicios sau unei relații complicate, probabil, sau, nu știu, toxice, de ce nu? Și te eliberezi în sfârșit. Se pune punctul pe i, ceva se finalizează între unii dintre voi și un membru al familiei voastre, fie el cine o fi. Foarte tare. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!